am aplicat la noi astăzi să ne jucăm ceva mai nou. Deci mai nou să ne jucăm este Roblox, că m-am jucat de mult, m-am jucat de mult Roblox și am zis hai să fac și un videoclip de Roblox. Am făcut și de Pick-up și de Minecraft. Și m-am apucat de Roblox. Eu de mult m-am apucat și am găsit un mod în care trebuie să se încarce. Bun, s-a încărcat. Haideți să-i dăm drumul. Bun, join game. Ok, modul ăsta îmi place, e preferat meu. Ok, se deschide Play Store, asta e o ușă foarte puternică. Cu keycard. Cardul ăsta. Și dacă îmi dai așa, îl închis. Și am ea să arăt un secret ce trebuie să faci ca să coboți jos mai repede decât să vină liftul, acest lift. Deci stai să vină liftul. Sau aici, de sub table și așa, te duci jos, nu faceți nimica, mergi, așa și gata. Bun, aici este urgență, numai că e dat cum se cheamă, e alarma asta care a făcut așa ceva, eu știu unde e locul ăsta, știu puzzle-ul. Bun. Începem, ok, să începem 49, 48, 47. Ok, deci când se ridică acest buton, când se ridică când am urcat, îl închizi, apeși pe dânsul, pe aia dai pe asta, pe aia apeși pe buton, pe aia dai astea, butonele astea, în care sunt multe. Aia dai pe tastatura, așa aici undeva tastatură și se conectează. După aceea ce faci? Aștept să se încarce fuelul și după ce se încarcă fuelul, moneta asta să fie cumva, asta cumva poate să fie verde sau uite, am ea cum e verde. Păi s-a ridicat. Așteptăm, îi dăm jos, îi dăm așa, mânier, buton, îi dăm de butoanele acestea, apăsăm pe tastatură și se încarcă. Și am o să așteptăm până să face 100% și butonul ăsta nu este, este, adică nu se face verde, se face verde doar să oprește bomba. Și uite am să face și dai așa, pam, apeși pe asta și aici sunt niște chei, iei cheile astea, le bagi aici, înrotești și aici rotești. Și aici se deschide butonul și apeși pe dâns și așa pornește alarma. Mamă, vină prost, Vine! Bun băieții mei și dacă mai este ceva, îți mai arăt ceva. Deci aici stai tu ca boss aici, pe cameră, loading, așa și te uiți aici pe cameră. Astea sunt de afară, loading. Și cred că dacă mă gândesc, poți să fie de la bomba aceea. Asta e canal, da. Uite aici. Se luat și asta finanțat. Deci, pe de asta de asta. Hai de gu, hai. Să fel. Ok. Deci aici asta e ca bossul. Nu sunt într-o tranzacție, sunt pe pământ.
Iar aici avem cantina. Cantina unde mâncăm pizza, pizza italiano. Mâncăm pizza aici frumos. Și mai avem cafeluță aici. Punem și se toarnă. Și veți vă arăt ce se întâmplă dacă beți prea mult cafea. În jocul ăsta, în modul ăsta de Roblox. Uite. Ia, uitați. Ce se întâmplă? Ia. Zoom, ia uite. Să-i fac zoom. Wow, zoom cum s-a dus. De fapt, mergem repede. Nu trebuie chiar neapărat să faci asta. Păi ce trebuie să faci ca să... Hai să vedem. Păi ce trebuie să faci ca să închezi ușa asta? Nu, dar vreau. Asta așa. Deci aici. Ohohoho, și aici. Ok. Păi cum mă dau jos? Așa, ok. Sunt la ăsta mitel. De vreun mitel. De jos. Sunt mai jos. Bun, așa. Deci aici v-am arătat. Bun, mergem așa. Deci poți face de mers dacă vrei, așa. Adică aștept cu ușa aceea se închide la un moment dat și aici îți arată. Vin cu alții. Utility sector, control room, emergency shelter. Cred că ăsta control room. Bun. Mergem aici. Mai avem aici calamizație. Aici e calamizație. Urce. Bun. Ce gagu. What? Turpi. Mă, ce fac mă ăștia mă aici? Aici este asta. Bă, ce se întâmplă mă cu ăsta, bă? Pune bănuțul ăsta la acolo. Are ăsta de când să fac așa? Până mâine? Asta are de gând să fac până așa, până mâine. Până mâine are gând asta să fac așa. Bă, oprește! Cât mă crescu, bă! Bă, ce cu ăsta, mă? Bă, ce-ai crescut așa, mă? Ce-ai crescut, mă? De parcă e... Ai, bă, prea multă ceai și prea multă pizza ai mâncat. Doamne, ferește, răsmărul de ăsta, că... Este multe. Dă-i de manetă. Bun. Dacă vrem, aici este cafeluța, aici stai. Asta e alarma. Deci, ok, începe în curând. Și nu trebuie să ai card în mână. Poți da la apeși și gata. Practic, atâta. Puneți cineva aici? Nu, înseamnă. Bun, mă scuzați pentru răcit. Deci lângă aici nimeni. Haide. 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Bine, mă, am bubuit. Ok. Hai să capătuăm. Deci închideți ăsta. Dați de manetă. Apăsați pe buton. Deci, uite, apăsați pe calculator. Și spuneți, ați văzut.
Asta e de butoanele acestea. Pe astea să se încarce aici. NPC fuel level, adică. Așa arată Open Silo Hack. Bun. Ideea de asta. Aștept un pic. Dă de hack-ul ăsta. Hack, îți arată hacked. Dă-i. Acum e chelie de aici. Bun, ai luat chelie. Bagi aici. Încrânești. Și aici. Și aici se deschide apăsat pe buton și așa porniți toată alarma asta. Și așa de astea, așa pornesc alarma ăștia. Bun, și închidem ușa. Dacă vreți, poți dați de mâinile ăsta în care face asta. Da. Așa arată și alarma. Place alarma. Ah. Bine. Ok. O să plec în Franța peste câteva zile și în Germania să vedeți un fapt ușor cum o să fie în Franța, o să fac multe like-uri. Deci vă promit eu că vă fac multe like-uri în Franța, la tine filtra Disneyland. Deci vă promit. Dacă dăm la asta, vedeți că stand clear. Bă, mă, cred că ar trebui mie. Gidep. Putem să deschidem. Ok, hai să vin și ăsta. Ne uităm la sculiptul. Ne vedem jos. Pa, pa! Deschidem ușa, așa. Bun. Ne ducem acolo să pornim totul. Bă, de ce mai e închis ușa? Nu vreau să închizi. N-a să ne închis-o. Las fac eu. Așa. Bun, pornește. Chirmă asta ușa. Bun, și se face verde totul. Ok, dar de butoane. Bun. Se încarc. Hai că aproape la 100. Bun, îi dăm așa. Așa. Punem barul ăla. Nu trebuie să știi. Bun. Băgăm chelia. Rotim. Și aici rotim. Bun. Apăsăm și gata. Am să punem totul. Și dăm. Bravo, mă. Am închis ușa în nas. Bă, haideți mă mai repede, mă cheamă liftul ăsta. Acum de mă. Vină mă, așa vrei, nu? Dai sus, sub 3 volți. 3 volți. O, porni direct ăsta. Uite așa, stăm un pic. Am deschis mai repede.
să văd și eu un pic. Opa! Deci aproape gata. Ha, mă! Că dus în jos. Fix la timp. Ha, mă, dă-i. Ok. Vine așa la până vine 31 trilioane de ani. Până vine. Ok. Ce faci, mă, baconul ăsta? Ha, papa, îl putem. Hai, mă, deschide asta. Pam. Deci cea mai securitate bază. Bun, hai, mă, putește. Nu ce are. Cred că nu merge internetul bine. O să-mi dai disconnect. Fii atent că să-mi dai. Nu ne-a dat. Da, mă, dă pe tastatură, așa. Hai să se încarce. Îi dăm. Gata. Da? Pam. Error. Stai. Advisor error. Înseamnă că trebuie să aștepți. Bun, bagă parola. Bun, bagă parola. Bun. Dăm cheile. Așa. Băgăm mâna aici. Dăm. Și aici. Pam. Gata. Oponentă. Haide, băieți. Ieși voi. Pa. Chedam și o să dați. Dusea altundeva. Dusă altundeva. Și o să fac și un screenshot. Numai tot. Oh, vine telefon. Nu spărut. Bun. Amă. Dă-i jos. Mă, vină, mă. Haide. Jos mai răbde. Îi dăm sus. Bun, sub 3 val, repede. Gata, închide. Bă, hai, mă, dai. O să fac și un screenshot așa. Pentru videoclip. Nu. Bun, dai. Oh. Deci așa, deschide. Să fac screenshot. Nu. Așa? Nu, stai. Bun, am făcut un screenshot. Pentru ca să fie... ca să fac videoclip ca lumea. Ca să editez. Nu degeaba fac screenshot ca să editez, nu. Unde m-am pierdut? M-am pierdut, deci... Bă, unde sunt, mă? M-am pierdut sau ce? Nu înțeleg. Bă, unde-i baza mea? Bă, ce făcut, mă? M-am pierdut? Chiar m-am pierdut. Nu? Vă mulțumesc că îmi faci lumină. Aici era baza. Deci pare o bază micuță, dar de fapt nu e o bază micuță. Să se deschidă ușa cu gheam. Bun, deci... Bă, deci... Și
și nu uitați să apăsați pe butonul de like. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, asta mă influențează să fac mai multe videoclipuri și nu uitați să vă abonați. Dacă vă abonați, fac mai multe videoclipuri des. Și ok, minut 20. Ok. Haideți, îi dăm, haide. Haide, bro. Bun, deschidere. Nu știu că acesta a fost atât de tot. Noi îl vedem data viitoare și nu uitați să vă abonați și să dați pe clopoțel și să dați like la acest videoclip. Noi ne vedem data viitoare. Pa!